the blue corner, în colțul albastru, vârstă 19 ani, 94 de kilograme, 1,78 m, cu o alonjă de 1,79 m. Este primul. Și-au cumpărat casă, s-au mutat cu tot aici. E destul de ușor când vii ca străin în România, mai ales dacă te duci la mare, chiar și în București, atunci când erau deschise toate lucrurile, să doar 1,78 m. Chestia destul de bine. Schivele o dreaptă trimisă pe dreapta. Dați câteva momente și ori venite puternic din partea lui Nindurar, dar și schivă bine. Bună, Mânac, bravo! este arbitrul în această seară foarte bine. A intervenit și acum, a intervenit la timp. Deci se pare că nu mai continuă. Give it up for Andrew Tate! Iată și decizia